E o lume, simte marea, eu sunt primul copil, al doilea a murit, iar eu sunt al treilea. Viața mea strălucește. Vino, îți arăt cum crește o floare în suferință. Eu creez standardul lumii zilnic. Încep de la cei fără adăpost. Ce e cu atâția epileptici? Aerul din copilărie a fost înlocuit de iarbă. Fii atent. Aș rămâne în chest, dar cumpăr conserve. La piață sunt așa, greu să trag concluzii. Prietenii m-au tras ieri pentru mâncare. Pe site voi lua banii de la prost și dublul lor. Costul țiganilor este de 20, pentru că dacă merg în oraș eu creez 20. Așa sunt, imprevizibil. Trebuie să vând atâtea până devin imposibil de livrat. Dar vino, s-a terminat începutul, pentru că mama nu știe unde este copilul ei de 3 săptămâni. Mulțumesc pentru ajutor. Sunt șef de 15 ani, hai să lucrăm. Ascultă, când vin, tu prostule, dragostea de țară, cine știe ce e repede, e intelectual, tu rămâi un idiot. În toate domeniile artei, repertoriul meu se lărgește. Narcoticul se face, numele de urgență e ignorat. După amiaza devine nebunie. Bere de dimineață, ce puncte frate, m-a distrus substanța. Am stricat, dar textul se învârte de 2 ori. Întuneci și apoi îți pui ochelarii. După 3 rânduri îmi aruncă asta, dar e brutal. La voi e un track, am intrat în peisaj. Tot se estompează, ești mai mare, eu sunt un truc tehnic. De ce? Serios, nu știu de ce, pentru că nu m-am ocupat de un vers mai mult de 5 minute.